Eu îmi doresc foarte mult să vin echipa mea, în același timp e foarte greu să trecem prin chestia asta, dar în același timp îmi doresc să trec prin chestia asta, că de-aia m-am întors, nu ca un sclav Irina, ca un mimetic imbecil. Da, asta tu te-ai definit așa, eu nu te-am definit așa. M-am întors pentru... Puteam să nu mă întorc, era mai simplu, alegeau 3. M-am întors pentru că am crezut. Și aș vrea să te rog să crezi și tu. Mă rog, să încerc. Te-ai văzut? Cezar, da? Nu. Poftim? Cum te cheamă? Andy. Cezar? Ai zis primul numele tău. Andy. Nu, a zis Paul Andy. Cezar, Andy, tot aia. Paul Andrei Andy. Solea, dar mi se spune Andy. Andy. Tu Cezar. ai văzut vreodată... Cezar. Da, bă, îl cheamă și Cezar. Augustus. Cezar. Andy. Tu ai văzut vreodată vreo luptă de cocoș? Nu. E interesant. Exact asta se întâmplă când vine un concurent bun ca tine. Acum eu nu o să intru în Am văzut eu o luptă de ciuguleala cocoș. și în ciupiturile colegilor mei, care deja... E adevărat că cât am fost ciupit în nevăzutele astea, n-am fost ciupit în viața mea. Tu ești ultimul Mai, concurent. Vocea României e un show special. Da. Nu poți așa să vii oricum. Am impresia că te cunosc. Nu știu. Nu e adevărat. Deci, Nu e ți-am adevărat. zis luptă de cocoș, da? Asta e luptă de cocoș, în care unul e liniștit pe margine și vine unul și îl El ciupește. e ăla, nu n-ai Dar înțeles. mă așteptam la Nu n-ai Tudor, înțeles. El e nu Dalai la Lama, Feli. mă. El e Dalai Lama, e liniștit pe margine, nu vorbește cât trebuie. Este regele măsurii. Al Domnul Breciu echilibrului. vorbește puțin. Ei când simt și că pierd deodată teren, venim așa noi fac, ciupitorii înțelegi? ăia, babele alea de pe margine. Eu i-am lăsat să Ca la vorbească, mormântărie de acum noapte. ei mă ciupesc. N-am ce să fac. Noi îl ciupim, mă, pe el. Tu Să știi că Păi da, băi, dar și meriți ciupit un pic. pentru acest knockout, Cărnița ta, uite-te ce dolofan ești. Te-ai ciupit puțin. Irina, nu mă așteptam la tine. Mama Irinei! Asta face Irina, mă ciugulește tot timpul. Uite, o să... Dacă mai aștept 5 minute, îți dau și eu nou. Da. Nu te du la cocoș, lasă-i pe cocoș să se bată. Vine înapoi și Da. Gata, Irina, ajungi, Ok. mersi. Eu îți spun un singur A fost lucru. bine. Va fi o etapă foarte grea, dar eu cred că dacă tu ai încredere în tine și tu dai același lucru pe care l-ai dat astăzi, cu Let It Rain-ul ăsta, cântat, o idee de disperare, o idee de putere, o idee de știi, sunt ultimul concurent, Let It Rain, după mine potopul, eu cred că o să meargă. Iar tu ai zâmbetul care trebuie, ai și frisura care trebuie. Ai și un nume care trebuie, Cezar? Ai văzut? Aș vrea să remarc. Aș vrea Și? să remarc cum transferă responsabilitatea la tine. Eu cred că dacă tu dai, dacă tu, cu Let It Rain, cum ai făcut azi, adică nu-și asumă... Ei, de ciugulit ce sunt în stare, au și dai, uitat o să titlul câștigăm melodiei. noi amândoi. Dar dacă tu nu dai... Mă, l-ați zăpăcit pe omul ăsta. Așa fac. Deci, Andy, Nu, voi vă dar dați e seama. evident, este o manipulare Băi, josnică Andy. ce face Brenciu. Ei nu-și dau Andy. seama pe ce ai trecut tu. Tu, practic, ai intrat pe scenă gândindu-te, bă, cred că nu are ce să... Cum, mă, fac, n-am- sunt ultimul am zis eu de concurent, asta, nu ăștia mai zic eu, au da. loc în echipă, nu mai au, s-ar putea să nu mai aibă. Dacă vrei să te duci dacă la acum cânt Tudor, degeaba, dacă nu știu ce, după la care ne-am întors Smiley. toți, Mamă, extraordinar, nu vine Băi. să cred ce mi se întâmplă. Băi. Și după aia am început noi să vorbim ca niște demenți. Așa și tu e. te uiți la noi și zici, bă, ăștia sunt sănătoși la Problema cap. nu e că el se uită la noi. Eu vreau să termin odată cu nebuneala asta, să mă bucur de experiență. Nu asta e problema, nu că el se uită la noi. O țară întreagă se uită la noi și noi încă Da. nu suntem la Bălăceanca, dar asta e foarte important. E ceva grav cu toată țara asta. Da, da, am vă spun văzut clar. niște brancardieri aici. Nu știu pentru cine au venit. Noi nu suntem la psihiatrie și lumea se uită, adică îți dai seama. Aia e Uite, nasul. Andy, ar putea să vin la mine în echipă. Asta își notează, fii atent. Ce ți-ai știi de notat, mă? ce? Știi de Paracetamol, 2 pe zi, ce Că faci? la mine în echipă e democrație. Îți fac să ție rețeta, Tudor. Scriu ție rețeta. N-ai tu bani de rețeta mea. Ei, stai liniștit tu. Da, la Mai mine în trebuie să echipă scrii. e democrație. Și Exact ce-ți eu mă lipsește. ocup de fiecare concurent al meu, chiar dacă ți-o să fie mai greu, într-adevăr o să fie mai greu, dar eu să mă ocup de tine exact așa, atât de mult cum o să mă ocup și de ceilalți, ba chiar mai mult dacă e nevoie, pentru că o să fie mai Da, greu. pare Oare că- ceilalți și ca concurenți să- cum se ca să simt acum dacă înțelegi- aud asta? Bravo, ca să bravo, înțelegi- Brenciu, bravo! Ca să înțelegi Bravo, de ce e Oli. democrație, am făcut și un sketch, așa ca să vezi, uite. A făcut un sketch, mă. Da, am desenat aici ce înseamnă democrație din echipa mea. Da. Uite, vezi, Ia să aici vedem. e un băiat înalt, Așa. hai că un băiat mai dotat, adică, nu știu, mai tare.